Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba, întrucât pentru voi această lună vine cu un impact major, cel puțin la nivel financiar. La începutul lunii am avut parte de o lună nouă din Săgetător, care vă va activa casa parteneriatelor, cea în care regăsim relațiile conștiente 1 la 1. Aici vorbim despre clienți, parteneri de afaceri, parteneri de viață sau prietenii cei mai buni, către care acum v-ați îndreptat atenția sau către care vi se spune să vă îndreptați atenția, întrucât lucrurile sunt pe o pantă ascendentă. Există evoluție aici și există proiecte sau determinare către ceva mai bun, către întărirea unor relații, către expansiune pe zona de afaceri sau către sudarea unor prietenii. Ulterior, atenția voastră va fi îndreptată către modul în care gândiți, unde vi se spune, cel puțin la nivel de mentalitate, să nu vă axați doar pe o părere proprie, ci să fiți deschiși la toate lucrurile deopotrivă, pentru că pe parcursul acestei luni veți avea doar de învățat. Marte este în Leu în acest moment și retrogradează pe zona casei a treia, unde regăsim familia extinsă, frații, surorile, cursurile care durează foarte puțin, pe care le puteți ulterior folosi ca experiență în dezvoltarea voastră personală. Vorbim aici și despre drumuri, vorbim și despre comunitatea sau cartierul în care locuiți acum. Marte în această perioadă vă face să vă retrageți puțin, poate din anumite activități pe care le făceați în mod recurent, sau poate vă ajută să vă orientați atenția către gândurile voastre. Leul este arhetipul generozității, al pasiunii și al bucuriei vieții și cumva în perioada ce urmează veți fi foarte tare chemați către crezul vostru despre viață, către credința voastră, mai ales pentru că Venus își începe tranzitul în Vărsător și această axa a cunoașterii și a comunicării, care este și axa voastră de altfel, se activează foarte puternic. Venus în Vărsător vine cu o energie foarte altruistă. Vorbim aici despre umanitate, vorbim și despre egalitate, fraternitate, despre prietenii, despre a ne extinde la nivel internațional, despre a ne extinde peste graniță, despre a înțelege o structură mai amplă a lucrurilor. Tranzitul acesta va avea loc pe casa a noua, care este și casa filosofiei despre viață, a convingerilor personale, dar și a străinătății sau a zonei politice, unde vi se spune să aveți mintea deschisă și să încercați în perioada ce urmează să vă adaptați, pentru că vi se vor deschide niște drumuri, vă apar niște oportunități care implică zona aceasta internațională și atragerea de fonduri sau de relații din această sferă. Asta înseamnă că puteți cunoaște pe cineva de altă naționalitate sau că puteți începe să comunicați cu oameni care au o viziune foarte avangardistă, foarte inovatoare asupra lumii în care trăim. Apoi Neptun își reia mersul direct pe zona casei a 10-a, unde se regăsește sfera profesională, cariera voastră, zona publică, menirea voastră aici pe pământ, numele vostru. Sigur că peștii sunt arhetipul visării, dar sunt și arhetipul unde nu avem orgolii. Neptun, în perioada de retrogradare aici, a adus ceva haos cu precădere pe această zonă profesională pentru voi, mai ales dacă ați simțit că sunteți foarte obosiți sau că v-a epuizat foarte mult în ultima perioadă locul de muncă. Acum își revine, tot aici l-avem și pe Saturn în perioada aceasta, care nu mai este în retrogradare și cumva aveți mai multă forță să manifestați, însă concret, lucruri realiste, proiecte la care ați lucrat sau să vă sigilați cumva o poziție de putere, o poziție la care voi ați visat, să ascensionați. Sunt și implicații spirituale în această zonă, pentru că cei care nu se vor mai regăsi așa la nivel de suflet cu profesia pot face acum o schimbare către o nouă direcție. Mai apoi vom avea în aceeași perioadă luna plină din Gemeni pe casa voastră întâi și asta înseamnă o concluzie. Unii dintre voi veți dori să vă schimbați la nivel general perspectiva despre viață, modul în care arătați, să faceți niște schimbări de aspect fizic. Veți avea o tendință de a vă retrage din anumite grupuri sociale pentru a căuta
alți oameni cu care să rezonați mai mult, mai ales pentru că Mercur își reia în aceea zi mersul direct în Săgetător, în opoziție cu această lună plină. Asta înseamnă noi parteneriate, noi grupuri de oameni, noi alianțe, un nou drum, cumva o regăsire a sinelui interior, pentru că această casa întâi vorbește despre identitatea ta, dar alături de un alt grup de oameni sau printr-o altă perspectivă înconjurat de aceiași oameni, dar la un alt nivel, mai spiritual, mai profund. Soarele și începe și el tranzitul prin Capricorn, activează zona financiară care are legătură cu resursele împărțite, cu banii celorlalți, cu taxe, cu impozite, cu datorii pe care acum le structurezi. Tragi o linie ca de final de an și îți faci un plan foarte bine stabilit prin care să te poți autosusține sau să faci lucrurile ca la carte. Capricornul este semnul administratorului de firmă, este un semn exigent care urmează structuri, tradiții și așa mai departe. Cumva soarele te ajută să te organizezi și planul pe care ți-l faci acum sigur că va fi foarte bine executat dacă ești atent la ceea ce îți dorești. Mai apoi, Chiron te va ajuta foarte mult în ceea ce privește planurile de viitor, pentru că reia mersul direct prin Berbec pe zona casei a 11-a, unde ai anturajul, unde ai planurile de viitor, aspirațiile înalte, recompensele, recunoașterea. Totul cumva pentru tine se redefinește în această lună și prinzi curaj. Chiron este rana eternă, este acel arhetip care ne vorbește despre ceea ce ne doare pe noi foarte mult când vine vorba despre identitatea noastră, apartenența la o asociație, apartenența la un grup de prieteni. Cum suntem noi văzuți într-un anturaj sau cărui grup de oameni să spunem că ne putem afilia astfel încât să fim eul nostru autentic. Este o viziune mai autentică despre viitor, mai realistă. Prindeți curaj și o puteți implementa mai ușor. Practic, începând cu această perioadă, vă puteți atinge mai ușor țelurile. Și nu în ultimul rând, spre sfârșit de lună, așa în prag de an nou, avem cea de-a doua lună nouă, de această dată în Capricorn, tot pe casa 8, acolo unde deja soarele își aduce aportul în ceea ce privește banii celorlalți, resursele împărtășite, datoriile, taxele, impozitele, dar și câștigurile din contractele pe care deja le aveți. Poate veni cu o nouă strategie, poate veni cu o creștere financiară, poate veni cu un bonus, poate veni cu o creștere financiară, dar a partenerului vostru de viață. Aici regăsim zona intimității, este ca și când mă simt stăpân pe ceea ce am. Poate veni această perioadă și cu ceva câștiguri de nicăieri, câștiguri bine meritate, câștiguri pentru care, sigur că da, ați lucrat înainte sau ați făcut voi ceva bine, ați atras precum magicianul toate aceste lucruri benefice. Să știți că este o lună a suprapunerii energetice, așa, un pic de haos, dar spre sfârșit de lună lucrurile se mai liniștesc, cel puțin la nivel individual. Să vedem mai departe ce ne spune și oracolul. Dorințe și casa racului, racul ca arhetip. Dorințe alături de familie, distracție alături de familie sau se redefinește conceptul de familie pentru unii dintre voi, drumuri pe care le faceți, vă vin niște idei să vă mutați, să vă relocați, poate unora dintre voi. Atât că s-ar putea să fiți un pic confuzi. Aveți cumva atenția orientată către familie și un sens, o justificare există aici la baza acestei energii. Avem împlinire pentru voi și numărul 33, armonie în casă, în relații, avem semnul vărsătorului și pe Venus care vă intră în casa a noua, acolo unde regăsim credința despre viață, unde găsim filosofia despre viață, convingerile personale, relațiile cu străinătatea. Vă extindeți voi peste granițe sau aveți conștientizări pe parcursul acestei luni care vă ajută. Este o lună de creștere pentru voi. Și purificare. Avem fix semnul Gemenilor. Cu acea lună plină pe casa 1, din data de 15, puteți lua niște hotărâri care vă ajută pe voi să
produceți în viața voastră schimbările de care aveți nevoie. Poate nu vă este clar acum ce vă doriți, însă această lună vă ajută să vă conturați mai bine planurile pe care le aveți sau să căpătați mai multă claritate în ceea ce privește viitorul vostru în funcție de credința voastră proprie. Și aici avem stelele și soarele. Se face o tranziție către viitor. Sunteți într-o perioadă de tranziție, sigur că pot apărea niște schimbări la nivel de plan de viitor pentru voi, ceea ce ați planificat anterior, ori să revină în atenția voastră pentru a vă asigura că ceea ce vă doriți se poate și realiza, concretiza, ori apar niște schimbări. Viziunea voastră despre viață poate căpăta o notă diferită, o tentă diferită în zilele ce vor urma. Pe zona de relații avem Cavalerul de Cupe, Magicianul și Soarele. Pe zona de plan financiar avem 10 de monede, Cavalerul de monede și Cavalerul de spade, iar la nivel emoțional avem 8 de bâte, 5 de cupe și Împăratul. O lună bună pentru voi, o lună în care Chiron din casa 11-a, în ceea ce privește viitorul vostru, vă ajută să vă recăpătați optimismul și să vă adaptați. Este o perioadă în care toată lumea va trebui să se adapteze la noua energie care ne învăluie. Voi în casa nouă îl aveți pe Pluton în Vărsător acum, care vă cere să vă eliberați puțin de niște convingeri vechi, să aveți o viziune mai inovatoare. Vine cu genialitate aici, dar vine și cu transformare la nivel de convingeri personale. Uite, pe zona de relații, Cavalerul de Cupe va aduce liniște. Ori cunoașteți pe cineva dacă sunteți singuri, ori relația voastră pe parcursul acestei luni merge bine. Ajută și energia lunii decembrie prin sărbătorile de iarnă în acest sens, însă pentru voi, la nivel individual, se anunță o lună de schimbare, dar de schimbare în bine. Se anunță o lună în care lucrurile par să își reintre în normal. Pare aici să fie cineva care vă curtează sau să fiți înconjurați de oameni care sunt fascinați de intelectul vostru, de mentalitatea voastră. Sunteți susținuți în a produce o schimbare, poate fi și schimbare de aspect fizic, așa cum am spus, dar este ca și când ceea ce vă doriți voi pe zona relațiilor în această lună puteți materializa foarte ușor. Este ca și când veți fi pregătiți pentru orice situație ar putea apărea în viața voastră pe parcursul acestei luni. Este o lună plină de optimism pe zona de relații, este o lună care va duce împlinirea. 2 de bâte. Nu, avem 3 de bâte. Ce interesant! Mai aveți un pas, pentru că am văzut doar 2 de bâte și unul dintre aceste simboluri era ascuns. Mai aveți un pas, foarte puțin. Este un număr 3 aici, care simbolizează sigur că și casa a treia, care este casa voastră, pe măsură ce Mercur își revine la normal, pentru că sigur că în această perioadă nu ați fost în elementul vostru, Mercur fiind în Săgetător și Jupiter în Gemeni, în opoziție și în recepție mutuală. Asta înseamnă că planurile voastre de viitor sună bine, asta înseamnă că sunteți cu ochii pe un rezultat care este pe punctul de a deveni realitate în viața voastră. O dorință se poate concretiza. Iar aici avem Judecata, o revenire, vă revine, cheful de viață, vă reveniți. Sau cineva poate reveni, să știți, pentru unii dintre voi în viața voastră. Ori reveniți la nivel de trăire, la nivel de simțire, la o vibrație înaltă, o vibrație a binelui, o vibrație care vă permite să atrageți această prosperitate și această armonie, mai ales în casă, mai ales la nivel de relație. Relație cu partenerul de viață, dar și în general, în grupul vostru de prieteni. Este așa un fel de liniște, de voie bună, de energie care îndeamnă către optimism. Să vedem mai departe. Avem persoană oficială. Construiește alături de cineva. Pentru a fi bine, trebuie să contribui și tu. Cumva
Uite, dai ceva la schimb sau ai dat ceva la schimb până acum și treburile devin oficiale. În zona relațiilor, pentru tine devine ceva oficial. Poate intra în viața ta o persoană nouă acum sau devine clar dacă ești în locul potrivit sau nu. Lucrurile tind să se stabilizeze pe zona de relații. În zona planului material, idei noi, bonusuri, lucruri concrete, planuri care acum se concretizează, deși este sfârșit de an, asta nu te va împiedica pe tine să demarezi proiectele la care ai lucrat sau pe care le-ai gândit până acum. Sunt conversații despre bani, sunt niște câștiguri, pot fi niște prime, niște bonusuri pe care să le primești. O creștere a veniturilor, mai ales după ce Mercur își reia mersul direct pe zona casei a 7-a în Săgetător. Avansezi, poți să faci niște plăți, poți să încasezi niște bani. Regina de cupe, satisfacție la nivel profesional, încredere în mai bine, prosperitate. Îți ies lucrurile. Dragii mei, în această lună vă ies lucrurile. Și pajul de spade și vă vin și idei noi despre cum să avansați sau cum să faceți de acum înainte să fiți și mai bine de atât. Este o lună de împlinire pe zona profesională. Poate activați în vreun domeniu unde serviciile voastre sau domeniul vostru de activitate prosperă pentru că este sezonul sărbătorilor de iarnă. Unora dintre voi vă vin niște idei despre niște cursuri sau ceea ce știți voi, experiența voastră de viață, acum este monetizată sub o formă sau alta. Sunteți consultați în anumite privințe sau expuși unor lucruri care vă aduc faimă, prestigiu, care vă aduc satisfacție personală. Iar aici avem un cățeluș, un simbol al loialității, prieteni, oameni care vă ajută în ascensiunea voastră și satisfacție. Deja am spus înainte să văd această carte că este o lună de satisfacție la nivel personal. Vă faceți voi ordine în planul financiar, aveți o vibrație, rezonați, sunteți pe frecvența abilității sub o formă sau alta. O certitudine. Veți avea o certitudine. Acum, pe zona aceasta emoțională, 8 de bâte este Mercur în retrogradare, care v-a dat bătăi de cap, însă vă reveniți, pentru că aici avem împăratul. Sigilați ceva, veți putea sigila ceva, veți putea concretiza niște lucruri, veți putea avea parte de niște răspunsuri, de niște rezultate, proiecte la care ați lucrat, bani pe care urmează să îi încasați sau conversații care, dacă anterior vă întristau, acum dispar din viața voastră. Vă reveniți după o perioadă de regrete, de tristețe, de stres, de lipsă de optimism. Avem un 8 de spade întors, însă nu-l iau pentru că nici nu am apucat să amestec cărțile. 8 acesta de bâte vorbește despre o situație care a luat amploare, va scăpa de sub control sau pe care nu ați putut să o controlați atunci când ați vrut voi, sau despre neputință. Neputință care acum dispare din viața voastră. Este o împuternicire. Vă simțiți puternici. La nivel de sănătate s-ar putea să vă fi simțit voi obosiți. Și această oboseală să știți că vine pe fond emoțional și hormonal. Chiar dacă sunteți doamne, chiar dacă sunteți domni. Mai ales dacă sunteți doamne, aici vorbim despre glandele suprarenale și despre hormoni. Puteți să verificați, să cercetați în acest sens ce puteți face pentru a atinge o stare de echilibru. Vă echilibrați. Sunteți sub acest număr 4 care înseamnă stabilitate, care înseamnă după plată și răsplată, după muncă și răsplată. Vă veți liniști și veți fi mulțumiți de cum încheiați anul. Pajul de cupe. Armonie. Vă vin idei noi, concretizați ceva, se întâmplă ceva de bine în viața voastră, regina de bâte. Încredere în partenerul vostru de viață sau încredere în voi înșivă. Vă veți poziționa sau sunteți îndemnați așa să vă poziționați pe o vibrație a lucrurilor care vin din suflet, pe emoția voastră. Regina de bâte este energie feminină, dar este o energie feminină care acționează. Să fiți mai prudenți, să încercați să lăsați de la voi acolo unde este cazul, pentru că nu este vorba despre o luptă, ci despre întreaga poveste. Ieșiți din niște lupte de putere, câștigați un teritoriu,
Orice ar însemna asta pentru voi. Câștigați ceva. Și 9 de cupe. O dorință îndeplinită și așa am simțit încă de la începutul etalării. Orice va fi stresant, orice urmă de nervi care se arată în jurul vostru, să știți că vă afectează corpul fizic. Încercați să vă retrageți din grupuri de oameni care intră în conflict unii cu ceilalți. Încercați să vă retrageți poate din acele conversații sau din acele parteneriate în care vă simțiți stresați. Aici este energie bună, este regenerare la nivel de sănătate, este forță. Forță. Vă veți simți mai puternici. Corpul vostru are nevoie și de mișcare, într-adevăr, pentru că avem aici indicii despre sedentarism, dar este și o satisfacție personală. Voi încheiați anul mulțumiți. Aveți așa un sentiment că ceva bun este pe cale de a se întâmpla în viața voastră. Să vedem ce ne spun și talismanele. Alice în țara minunilor. Se dezgheață ceva. Trăiți o minune unii dintre voi. Experimentați o senzație de împlinire, de stare de bine interioară. Uite, este ceea ce este. Vă împăcați cu cineva, ieșiți dintr-o luptă pentru putere, rezolvați un conflict teritorial. Poate ați avut provocări cu infecții urinare, ceva de genul acesta, care sigur că vin dintr-o luptă pentru putere. Mulțumire. Acesta este cuvântul cheie pentru voi în această lună. Mulțumire. Se poate repara ceva. Binecuvântări. Încredere într-un viitor mai bun. Însănătoșire. Sănătate. Armonie. Vizite în care mergeți și pe care le primiți. O lună dinamică pentru voi. Liniște în relații. Relație bună cu partenerul de viață sau găsirea unui partener de viață. Deveniți mai realiști. Vi se deschide așa percepția și înțelegeți și altceva. Parcă descoperiți informații noi în această lună care au legătură cu convingerile voastre, cu filosofia voastră despre viață. Urcați o treaptă. Pentru unii dintre voi este un fel de trezire spirituală. 1%. Am simțit bine și faptul că ați fost epuizați sau mai este un pic și gata. Orice ar însemna asta pentru voi. Uite, ridicați-vă vibrația, fiți optimiști pentru că ceva bun este pe punctul de a se întâmpla. Sunteți norocoși voi ca arhetip. Farul începe un nou drum pentru voi, chiar dacă știți, chiar dacă nu știți ce vă așteaptă, ar fi indicat să aveți încredere. Aici avem moartea, o perioadă de tranziție, se schimbă ceva. Vă eliberați de un acord, se schimbă regulile jocului, iar voi deja le știți. Dacă apare vreo situație, să spunem de criză, pe care nu o puteți gestiona sau așa aveți impresia în viața voastră, nu vă panicați, pentru că voi deja știți cum să rezolvați. Uitați-vă în interiorul vostru, încercați să vă ascultați intuiția. Se regenerează ceva și revine ceva. Poate, dacă aveți niște datorii, apare așa de nicăieri, să spunem o mână salvatoare, o idee, ceva care vă ajută să eliberați, să vă eliberați, să scăpați de acele datorii. Din nou, vizite, multe. S-ar putea să fie și o vizită surpriză aici, iar inițialele sunt Z, I și P. O arhivă. Se arhivează ceva sau accesați niște informații, aveți o revelație, pur și simplu, ori de natură spirituală, ori acum aveți toate datele, aveți toate informațiile de care aveți nevoie și asta vă ajută pe voi să obțineți ceea ce vă doriți. Știți, aveți o certitudine, o constantă. Ceva devine constant, ceva devine stabil în viața voastră. Un protocol. Ori un protocol de roade, ori trebuie să începeți un protocol, ori trebuie să vă echilibrați puțin la nivel de activitate zilnică pentru a vă putea revigora, pentru a vă putea revitaliza corpul. Aveți nevoie de o rutină mai serioasă, să mâncați când trebuie, să fiți atenți la ceea ce mâncați
și niște amintiri. Ori este o amintire la suprafață din subconștientul vostru, ori este o lună grozavă pentru voi și vă veți simți foarte bine. Să fiți înconjurați de iubire, să fiți sănătoși și să ne auzim cu bine. Vă mulțumesc tare mult! Pa, pa!